Salut! Iată că am ajuns și la episodul 3. Probabil că primele 3 sunt mai grele, după aceea voi căpăta și o experiență, va fi mai ușor să găsesc subiecte de discutat și timp necesar pentru editat, audio și video. M-aș bucura să vă povestesc puțin despre, sau să vă recomand mai degrabă câteva lucruri înainte de a pleca cu motocicleta la un drum lung, niște lucruri pe care le consider necesare. În primul rând, cred că trebuie să vă verificați, să verificați starea pneurilor, atât ca și presiune. Să vă uitați în cartea tehnică. Motocicleta mea are nevoie de 2,2 atmosfere pe față și pe spate. Și important este să verificați și mutura avelopei. Practic e cel mai important lucru în funcție de gradul lor de uzură, crește și pericolul. Și vă dați seama că practic, Doamne ferește, să se tăie vă avelopă sau să explodeze, că pericolul de accident este iminent. După ce verificați starea pneurilor, cred că este bine de verificat apoi nivelul lichidului de frână, atât pentru roata din față, cât și pentru roata din spate. Sunt, după cum bine știți, poziționate în vase diferite. La fel de importante sunt și luminile. Verificați dacă nu cumva aveți becuri arse sau dacă aveți o siguranță arsă, nu funcționează semnalul pe față, pe spate, lumina, stopurile. V-aș recomanda de asemenea să verific înainte să, de fapt după ce porniți motorul, să așteptați un timp, nu știu, probabil 2-3 minute, timpul diferă în funcție de fiecare model în parte. Lăsați să se încălzească, vă ajută foarte mult la drum. Am oprit puțin motocicleta acum pentru că a început, dacă vă uitați la telefon, a coborât din suportul lui. Și eram aproape de a-l scăpa. Trebuie să iau alt suport. Am văzut că există acum cu niște printeri pe colțuri și cu siguranță nu există riscul să-l scapi. E bine că am observat din timp că începuse să alunece telefonul. Mă gândesc că n-ar fi fost... Nu s-ar fi terminat cu bine dacă ar fi căzut pe carosabil. Și cel mai trist e că rămâneam fără hartă. De fapt, fără sistemul de navigație, că hartă mi-am printat câteva în caz că rămân fără baterie sau nu știu, nu funcționează încărcătorul sau în alte cauze. Plouă și trebuie să-mi iau telefonul de acolo. La fel ca și în episodul trecut, mă bucur foarte mult faptul că nu e prea multă circulație pe șosea. În momentul când nu prea sunt mașini și tu ești mai relaxat. Poți să o accelerezi un pic mai mult. În primul rând că nu există riscul să apară vreo mașină să-ți registreze viteza. Pentru că aici sunt foarte, foarte multe mașini care nu sunt colantate cu poliția. Pur și diferite mărci, nu neapărat
japoneze sau din partea aceasta, găsești și mașini europene și Volkswagen. Și întoarce, vine după tine și ți-a dat invitația la nuntă. Vorba aia. E 400 de dolari amenda dacă vorbești la telefon sau dacă ai telefonul în mână când ești la volan. Deci chiar dacă îl ții să te uiți pe Google Maps și te-a văzut poliția, ți-ai primit cadou pe ziua respectivă. Și puncte de penalizare, care ei sunt valabile 3 ani. Deci în 3 ani de zile, dacă ai acumulat 12 puncte, poți să stai liniștit acasă. Folosești transportul comun sau bicicletă. Modelul acesta de la Kawasaki este foarte bun pentru începători. Cel puțin pentru mine a fost ușor să-l descopăr și în același timp să pot merge pe șosea. Se manevrează ușor, e o motocicletă de, zic eu, mici dimensiuni, cu toate că există și mai mici, dar pe acelea nu le pot încadra la clasa motocicletei, cum ar fi Kawasaki Z150 sau Honda Grom. Consider că e suficient de puternică și arată și bine. Multe modele de la Kawasaki arată foarte bine ca și design. Și sunt și rezistente și fiabile. Și cred că au și un preț bun, dacă stau să mă gândesc. Tocmai a trecut pe lângă un pui de kangur lovit de mașină. Trebuie să fiu atent la micile capcane. Nu e deloc plăcut când vine un camion de ăsta din față, ca simți tot suful ăla după ce trece. Și trebuie să te lași cumva în jos, pe burtă, oarecum, să nu simți toată presiunea de aer care vine spre tine. Sau, mă rog, prin care treci tu, după ce a trecut camionul de sens opus. La tiruri e și mai neplăcut. Și ce am observat, că dacă te gândești totul să mergi cu o viteză mai mică, practic, să fie trecerea asta mai ușoară prin presiunea de aer, simți și mai rău. Deci e mai bine să treci undeva la 100, 100 și ceva la oră, sau mă rog, peste 100 de km la oră prin dreptul unui camion din sens opus, că practic treci mai repede prin curentul acela de aer. Suntem acum pe la jumătatea drumului, deci mult nu n-ar mai fi. Vă spun asta cu tot optimismul. Am depășit 400 km, deci mai avem 399.
trebuie să fii întotdeauna atent la drum, că deși motocicleta, nu la alte detalii, cum ar fi distanța sau timpul până la sosire, pentru că îți pierzi din atenție și din răbdare. Începi să te grăbești și devine atent.